Vestea morții actorului Bogdan Stanojevici a întristat pe toată lumea. Acesta a fost internat la spitalul Sfântul Pantelimon după ce s-a infectat cu virusul SARS-CoV-2. Starea lui de sănătate s-a agravat teribil, iar în cele din urmă actorul a murit. Apropiații acestuia susțin că Bogdan nu a murit din cauza virusului. Ei spun că el se vindecase de boală la 2 săptămâni de la internarea în spital. Se pare că imediat după ce s-a vindecat de virus, sănătatea lui a început să se deterioreze și acest lucru ar fi fost cauzat de o infecție nosocomială extrem de agresivă. Inițial în presă au apărut informații potrivit cărora actorul ar fi murit răpus de virus, însă Bogdan avea ultimul test negativ. La câteva zile de la vindecare, starea sa s-a înrăutățit vizibil, iar medicii l-au mutat din nou la secția de terapie intensivă, unde a fost intubat. A intrat în comă, iar organismul său n-a mai rezistat, iar în data de 12 ianuarie, în anul 2021, inima lui a încetat să mai bată cu câteva zile înainte de a împlini 63 de ani. Cu doar câteva luni de a ajunge la spital în stare gravă, Bogdan Stanojevici refuza să poarte masca de protecție, menționând că este sănătos și nu are nevoie. Acesta povestea că își făcea teste în mod regulat și la toate a ieșit negativ. Fosta soție din Franța a venit într-un suflet la Bogdan ca să îi fie alături la spital în ultimele clipe de viață. L-a ținut de mână și se ruga pentru viața lui. Spera să-și revină, dar nu s-a mai putut face nimic. Și fiul lor a ajuns în mare secret în țară pentru a-și lua adio de la părintele pe care l-a idolatrizat. Își iubea enorm fiul și era tare mândru de drumul pe care băiatul de 12 ani și-l alesese în viață. Bogdan își adora copilul. Băiatul are 19 ani și studiază artele în Franța. El și mama lui au dorit să ia urnă cu cenușă în Franța pentru că în România nu pot veni prea des. Marea sa dragoste a fost însă actoria. Aceasta l-a determinat să ia și cea mai radicală decizie din viața lui, plecarea din România în anul 1989, imediat după succesul filmului lui Ioan Cărmăzan, Sania Albastră. 21 de ani a fost departe de țara natală, a locuit în Franța, visând ca de acolo să se propulseze către gloria de la Hollywood. Într-un amplu interviu, Bogdan Stanojevici a explicat care au fost motivele exilului său. Mă săturasem de anormalitatea vieții în comunism, care îmi cerea să mă descurc permanent în fiecare clipă a vieții mele. Sigur, eram o figură cunoscută, aveam un statut privilegiat, ceea ce înseamnă că reușeam să-mi asigur traiul pentru mine și mama mea. Dar începusem să mă satur de descurcatul ăsta, în fond, o supraviețuire umilitoare și dezonorantă, a povestit Bogdan Stanojevici într-un interviu. Actorul a povestit și cum a reușit să ajungă în Franța după 1989. În timpul unor filmări am întâlnit o franțuzoaică și, până la urmă, m-am căsătorit cu ea. Între noi nu era o mare iubire, dar nu era nicio afacere, că n-aș fi fost capabil de un astfel de gest. Era mai curând o formă de camaraderie și credință comună că ne puteam construi o viață împreună. Am fost împreună 7 ani, dar, finalmente, prea multe deosebiri ne-au despărțit. Întrebat dacă are regrete legate de cei 21 de ani petrecuți în Franța, acesta l-a adus în discuție pe băiatul lui. Eu am zis întotdeauna că nu regret nimic din ce am făcut, pentru că în clipele acelea, tot ce am făcut crezând că merg pe drumul cel bun, totul a fost făcut în bună credință, chiar dacă uneori, ulterior, s-a dovedit că a fost o greșeală. Așa că nici măcar plecarea în Franța nu o regret. Mai mult, cum aș putea să o regret când ea mi l-a adus pe băiețelul meu? Într-un fel, revenirea aceasta în România are legătură și cu el. Am zis că, peste ani, mai bine să fie mândru de ceea ce aude și vede, că face taxul în țara lui, decât să mă vadă acolo bine, dar cu sufletul incomplet. A fost mereu extrem de discret când a venit vorba despre familia sa, care locuia în Franța.
și chiar dacă nu s-a afișat niciodată în spațiul public cu fosta soție, cu care are și un copil, actorul nu ezita niciodată să vorbească despre ea și avea numai cuvinte de laudă la adresa ei. Cei doi nu au avut iubire ca în povești, însă au avut o prietenie cum rar îți e da să vezi și să auzi. Crescut de mama sa de la 1 an și jumătate, atât cât avea atunci când părinții lui s-au despărțit, Bogdan avea numai cuvinte frumoase la adresa femeilor. Într-un interviu acordat, actorul le numea pe femei regine. Trupul neînsuflețit al lui Bogdan a fost incinerat la crematoriul Vitan Bârzești. Doar 10 persoane au fost acceptate la slujbă. A fost un moment foarte dureros. Cei 10 apropiați ai regretatului artist, care au fost prezenți la incinerare, au intrat în sediul crematoriului pe baza unei liste, numele lor fiind atent verificate de membrii familiei. Bogdan a fost incinerat cu coșciuc. Prietena de suflet a lui Bogdan, Sanda Ladoshi, nu se poate împăca cu gândul că l-a pierdut mult prea devreme pe actor. Solista a transmis un mesaj acid pe Facebook în care lăsa să se înțeleagă că Bogdan Stanojevici ar fi murit practic cu zile, doborât de sistemul intraspitalicesc precar din România. Mai mult, artista a mărturisit că a dezvoltat o legătură paranormală cu Bogdan, uneori cerându-i sfaturi și vorbind cu el despre diverse probleme care o macină. Sanda Ladoshi s-a opus cât a putut incinerării lui Bogdan Stanojevici, dar în cele din urmă a trebuit să accepte decizia luată de familie. Cântăreața regretă că nu există un mormânt unde să-i poată aprinde o lumânare, un loc unde cei care l-au iubit să-l poată plânge. Moartea actorului Bogdan Stanojevici a provocat multă durere în rândul celor care l-au iubit și l-au apreciat. Pentru că era un critic aspru al măsurilor sanitare pentru prevenirea infecției cu COVID, moartea sa a dat naștere unor conflicte datorate incertitudinii motivului morții sale. De aceea, în urma tragicului deces, s-au format două tabere: cei care spun că actorul a murit din cauza unei infecții nosocomiale și cei care susțin că noul coronavirus a fost cel care l-a pus la pământ. Averea lui Bogdan va fi moștenită de fiul pe care îl are cu franțuzoaica, despre care se povestea că s-a căsătorit doar pentru a obține actele legale pentru a locui în Franța. Bogdan Stanojevici a murit fără să-și împlinească cel mai mare vis, acela de a juca la Hollywood.